Come here, love. Thou rememberest, since once I sat upon a promontory and heard a mermaid on a dolphin's back, that made such dulcet and harmonious breath, that the rude sea grew civil at her song. I remember. Aye, that very time I saw, was thou, whose long, flying between the cold moon and earth, Cupid all armed, certain aim to at the fair vessel thrown by the west, and loosed his love shaft smartly from his bow. Yet marked I where the bolt of Cupid fell upon a little western cloud, and maidens call it love in idleness. Fetch me the flower, the juice of it on sleeping eye leads late, to make or man or woman madly dote upon the next living creature it sees. I'll put the girdle around the earth in 40 minutes. Buck, we'll need this. My king, the queen is calling. I will be there shortly. Aici, bibicule, ce îți pare rău? Să-mi pară rău? Cum să-mi pară? Se poate? Iar dacă nu mai ai prea mult timp și ne lasă, este ceva lui domnul Nael să vedem. Nael, bibicule, tu nu mă mai iubești. Ei, da. De ce ți-am mai și asta în cap? Pentru ce n-ai venit alte să fiți amicus? Eram bolnavat. Minți, ai primit biletul meu? Da. Unde e biletul? Arată biletul. Pe semne că l-am pierdut. L-ai pierdut? Unde l-ai pierdut? Știu eu unde l-am pierdut. Dacă știam că îl pierd, ferește că nu-l pierdeam. Nu știu unde l-ai pierdut. Nu. Bibicule, Ei? vezi tu sticluța asta? Ei, ce? Știi ce am avut? Cerneală. Nu cerneală, nu e. Vitrione, Dumnezeu! Vitrion, ești nebună! Da, vitrion, se frică? Nu știi cum e frică, da? Pentru ce? Nu știu cură. Pentru că nu știi ce e vitronul. Ba da, e un fel de metal. Nu știi ce poate face. Ba da, și le și le trecă. Are și momentan tot. Și mai ales 8. Nu sticluță. Niciodată. Pentru ce ți-a asemenea lucruri? Pentru ce? Întreb. Dar pentru ce trebuie? Pentru ce? Pentru dumneavoastră, săraică, și pentru Didina, dumitare. Care Didina? Știi și tu mai bine decât mine. Umbla cu măpturi șarlatane. Care Didina, ai? Didina, pentru care mă traduci pe mine, pe care o iubești, la care poți sta noapte, mizerabil. Nițo, neică, fii-ți în fire. Da. Vrei scandal cu orice preț? Da. Vreau scandal, da? Deci nu mai dat. Ai dat de bani. Ai dat de subțire de mă porcică cu violență. Ai dat că sunt republicană. Că în minele mele curge sânge martirilor, dragi pe floare. Ai dat că sunt preșteam. Da, preșteam că n-ai. Și-am tot o revoluție. Dar urate să mă pomenești? Așa. A, poate că m-a speriat? Mă recomand, nu ți-a pascoală. Ce vizina mare? Ce caută ești, madame? Dar dumneata ce caută aici, madame? Eu sunt amatul meu. Ce sunt amatul meu? Amatul dumitare. Amatul dumitare a fost, era și este amatul meu. Dumneata, ca o infamă, n-ai furat. Una din noi două trebuie să moară. De care? Poftim. Bre, femeilor, veniți în fire. Le-ai aminte? Are. Și-al dracului tăi. Bibicule, ai dat să faci gaza în bani din nou? Ce e acolo? Da, chiar. Am mai văzut asta până acum.
wandering in the woods, and to speak throat, I have forgot our way. We'll rest us, Hermia, if you think it good, and tarry for the comfort of the day. Be it so, Lysander. Find you a bed, for I, upon this bed, will rest my head. One third shall serve as pillow for us both. One heart, one bed, two bosoms and one throat. Nay, good Lysander, for my sake, my dear, lie far off yet, do not lie so near. I'll take the sense sweet of my innocence. Love takes the meaning of conference. So then, two bosoms and one throat, and by your side, no bedroom me deny. For lying so, Hermia, I do not lie. For love and courtesy, lie further off human modesty. Such a separation might well be said, becomes a virtuous bachelor and a maid. So far, be distant, and good night, sweet friend. Thy love never alter till thy sweet life ends. Hast thou the flower there? I did it. Good. Take some of it and see through the door. A sweet young Athenian lady is in love. With a disdainful youth anoint his eyes, but do it when the name of his spies. Maybe the lady, thou shalt know the man, by the Athenian garments he hath. Fear not, my lord. Your servant shall see. Through the forest have I gone, but Athenian found I none, on whose eyes I might approve this flower's worth is very loud. Ah, Athenian. Is this he? No, but Athenian nonetheless. What week in December, blessed of mine, made me compare to Hermia Cecilia. But who is here? Lysander, on the ground, dead or asleep. I see no blood, no wound. Lysander, if you live, good sir, awake. And run through fire I will for thy sweet sleep. Transferred Helena. Nature shows out that to thy bosom makes me see that one. Where is Demetrius? Oh, how fit a word is that vile name to perish on my sword. Do not say so, Lysander. Say not so. What though you love your Hermia, Lord? What though? Yet Hermia still loves you. Then be content. Content with Hermia? No, I do repent the tedious moments I ever have spent. Not Hermia, but Helena I love. Will not change a raven for a dog. Wherefore was I to this fiend mockery born? When of your hands did I deserve this court? It's not enough, young men, that I did never, no, nor never can, deserve a sweet look from Demetrius' eye. Helena, wait, Helena. Lysander? What? Removed? Lysander, Lord! What? Out of hearing? Gone? No